Adi, cum ești? Te întreb așa. Prima întrebare, cum te simți la Hermannstadt? Mă simt bine, îmi place foarte mult grupul. Simt că sunt într-un colectiv foarte bun, foarte profesionist și sunt fericit că sunt aici, încerc să mă pun la punct fizic și ușor, ușor cred eu că o să fiu bine. Cum îți argumentezi alegerea? Adică sunt convins că ai avut și alte oferte. Managerul nostru sportiv a spus într-un interviu pe care probabil l-ai văzut pe pagina oficială că are încredere în dorința ta de a reveni cu goluri. Da, pe asta a fost foarte important pentru mine, să mi se acorde încredere. Și cred eu că nu a fost decizie foarte grea să vin la Hermannstadt, pentru că îmi place mult proiectul, îmi place colectivul. Anul trecut a fost un sezon foarte bun și mi-au dat încredere să semnez aici. Acum sper să fim mai buni decât anul trecut și să ajut și eu cu cât pot, câte goluri pot. Ok. Un mesaj pentru suporteri. Ai văzut, a început vânzarea abonamentelor. Da, așteptăm un număr cât mai mare, acum este și stadion nou, au revenit și Dinamo în Liga 1 și Poliaș și cred că și Oțelul la fel și cred că o să fie un campionat mult mai puternic decât anul trecut. Sperăm să fie cât mai multă lume alături de noi, pentru că Sibiu merită astfel de stadioane pline, cu echipe bune și cred că o să fie o emulație foarte bună. Și încă o întrebare. Lumea te vede ca un noir din ăla clasic, care împinge mingea din careu de 16 sau cel mic. Da. Eu te-am văzut și în alte meciuri, dar și cele de pregătire. Ai fost un pic vârf 2, să spunem. Care e poziția pe care tu te simți cel mai confortabil? Da, sunt un noir, dar îmi place foarte mult să vin să combin, îmi place foarte mult să ating mingea, să mă simt în joc și când simt nevoia de a atinge mingea, cobor foarte mult pentru a fi implicat în joc. Nu-mi place să ies mult din joc, chiar dacă sunt un noir, sunt un finalizator, dar încerc cât mai mult să fiu implicat în jocul echipei și să fac treaba, mai ales acum în pregătire, unde trebuie să acumulez mult fizic, știi? Să fie un efort foarte, foarte mare. Încerc să alerg cât mai mult, dar în meci, mie îmi place foarte mult și noir și oriunde mi se cere. Meciul cu Farul, știu eu, un obiectiv mai special, ai jucat acolo și ai avut evoluții apreciate. Ai și înscris? Da, acum asta e cariera de profesionist. Un an ești la o echipă, în următorul poate ești la alte echipe și joci contra echipei la care ai fost, dar încerc să-mi fac treaba aici unde sunt, chiar dacă am avut evoluții bune acolo și am ajuns în play-off. Cred că nu e foarte important pentru mine să joc sau să marchez, e important să câștige echipa, să începem cu dreptul și cred că putem face acest lucru. După ce am văzut în pregătire și am văzut colectivul de aici, cred că putem să facem un start de campionat foarte bun.